Balerina, cappuccino, ce faci la Lotus Ceramicas? Uite, eram cu gândul în vacanță, aș Așa. bea o cafea. Poți să-mi recomanzi ceva? Ai venit la locul potrivit, la timpul potrivit. Uitați ce model frumos, 60 pe 1,20, porțelanat și rectificat. Senzațional, o cafea foarte bună. Cred că m-ai convins, prețul este extraordinar. Mă atrage cel mai mult, 65 de lei? Metrul pătrat, Wow! de la 99 de lei pe metru pătrat, la cel mai bun preț în România. Veniți repede la Lotus Ceramica să prindeți cea mai bună ofertă din toate timpurile. Vă așteptăm!